te cheamă? Mihai. Todor. Adela. Andrei. Andra. Deci pe tine cum te cheamă? Andra. Teodora. Ok. Am înțeles că ați participat la un flash mob pentru Manding, așa e? Da. Cum vi s-a părut? Super tare. Ce v-a plăcut cel mai mult? Coreografia. Bastonul. Ce baston? Hai mă, nu mă! Reia. Sau tai. Tai. Cum îl chema pe coregraf? Scurber. Revenind la subiect, cine mi-arată coregrafia de la... Hai, arătați-mi acolo, duceți-vă acolo și arătați-mi. Hai, 3, 2, 1 și... Hai, meritați să deci cântați, că nu, dumneavoastră, nu se înțelege. Hai, zi-nu și tu. Eu, 5, 6, 7 și... Ok, câți ani ai tu, Dor? Eu am 11 ani. 9 ani. 12. 13. 2, 8. Ok. Deci și la vârsta asta ați făcut primii voștri bani. Da? Câți bani ați făcut? 60 de roli. Și ce faceți cu banii ăștia? Am luat 2 perechi de Adidas. Dulciuri. 2 perechi de Adidas cu 60 de lei? Cred că s-au rupt deja. Evident. Ce ți-ai luat, Mihai? Încă nu am cheltuit. No, bravo, felicitări. Îi pui la păstrat? Îi pui la ciorap? În clasă spun scoțian. De ce? Adică e greșit. Cu toate că nu sunt așa. Sigur? Ba ești. Ba nu e. Ba ești. Ba da, mai știi fața cu ziua de naștere. Bun, da. Așa, Adela, hai, ce faci cu ei? E strâns? Felicitări, ce-ți cumperi? Îi strâng pentru o casă, că ne facem casă la munte. Ce tare, felicitări, bravo, ai ajuns pe părinții tăi, foarte frumos. Eu strâng. Pentru ce strângi? Pentru... Și cumpără dulciuri. Pentru? Momentan nimic. Momentan nimic. I-ai cheltuit. Evident. Eu fac că suntem cele mai tare la cheltuieli. Eu merg în Cehia. Din Cehia. Unde anume? Cum se numește? La Serica. Și ești nerăbdător? Da. O să-ți fie dor de mami? Tu? Unde mergi în vara asta? În Cehia. Tot la Sereca? Yes. Yes. Deci îți exersezi engleza, presupun, nu?